Bună ziua! Vă salut toți care ne urmăresc. Deci suntem în livada de Chandler, copacii a 5-lea an. Pe a 5-lea an, plantat în 2015 primăvara. Și încă o dată putem să menționăm că ne uimește așa sort de pom. Deci după toate înghețurile care au fost, anul acesta, după sășta care au fost, deci încă o dată ne convingem că Chandler este un soi care se merită nu cât de plantat, practic se merită de înlocuit toate soiurile autohtone, mai ales care sunt la noi plantate cu 10, cu 20 de ani de în urmă. Ceea ce facem, merg toți pe altoieri, anume pe soiul Chandler. Și de ce anume? Deci dacă ne uităm la acest pom pe a 5-lea an, o să vorbim puțin de înlăturarea la starilor, anume când curățăm un uscat, când se face curățarea un uscat, s-au lăsat de la început 4 lăstari trebuiau de lăsat de bază, dar iată acest lăstar, el trebuia să fie înlăturat. În fine, noi l-am lăsat, de ce că va fi pe urmă înlăturat, anume pentru că dacă ne uităm anul acesta, la 5-lea an, el pe noi nu ne încurcă, dar el trebuie să fie înlăturat, că merge perpendicular cu rândul, la noi rândurile merg în direcția aceasta, deci de-aia el până a fi înlăturat, până a ne încurca, uitați-vă la anul 5, grosimea de diametru de 2 cm, nu are mai mult 2 jumate, și dacă numărăm pe această ramură, noi avem aici 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 nuci. 18 nuci pe o ramură care, dacă ne luăm după tot teoria care trebuie de curățit în uscat, noi ramura asta trebuie să fie înlăturată. Deci și pot să vă spun că în curățit un uscat, dacă aveți o ramură mai jos de 1,20 m, puteți să o lăsați. Ia că sunt ramurile de schelet care s-au dezvoltat cu mult mai bine. Uitați-vă la această ramură, dacă ne uităm, am numărat și putem să le numărăm, sunt la 40 de nuci. Asta de la 12 grame, nu ca să o punem mediu, avem aproape jumătate de kilogram de nuci. Asta la 5-lea an, asta pe o ramură. Dacă ne uităm, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. Ia că aici mă interesează, uitați-vă ce se face, 36, pe o ramură așa de mică, pe 2 lăstărași micuți, 6 nuci, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42 de nuci. 42 de nuci pe o ramură, aș spune așa, diametru de 3 cm, la baza pe ramura de schelet. Avem 1,20 m înălțime. Deci, încă o dată vă putem spune că, într-adevăr, este un soi care noi îl recomandăm și eu cred că este viitorul țării noastre. Deci, v-am spus, am numărat pe această ramură 40 de nuci și chiar cu domnul Petru am fost interesați să numărăm cât are tot copacul. Am numărat 330, da? Da. 330 de nuci pe pom de a 5-lea an. Dacă să mulțim la 12 grame fiecare nuc, avem 3,96 kg, 4 kg de nuci la 5-lea an de pe pom. 4 kg de nuci la 5-lea an de pe pom. Dacă să luăm o schemă de plantare, spunem de 4 pe 8, sau unde avem 312 pomi la hectar, deci asta noi avem o toană și 200 la hectar.
Deci să luăm în vedere că asta fără irigare. Asta sunt pomi care fără irigare. Dar să mai avem irigare, poftim mai mulțiți la 30%, fără nicio îndoială. Deci, încă o dată, ne convingem că Chandlerul este un soi care se merită de plantat. Se merită foarte mult de tras atenție la acest soi.